Bună seara și bine v-am regăsit, doamnelor și domnilor. Suntem la o nouă ediție a emisiunii Agenda Publică. Cine va da viitorul viceprimar al municipiului Satu Mare, vom încerca să aflăm împreună în această seară. I-am invitat în studioul Informația TV pe doamna Marcela Papici, consilier municipal PLR. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, mulțumesc de invitație! Domnul Adrian Albu, consilier municipal PNL. Bună seara și bine ați venit, domnule seara, Albu! Bună seara tuturor! Domnul Florin Iura, consilier municipal PSD. Bună seara și bine ați venit! Mulțumesc de invitație! Și pe domnul Kereșkeni Gabor, deputatul DMR. Bună seara și bine ați venit, domnule deputat! Bună seara, bine v-am găsit! Da, doamna Papici, subiectul principal. După ce ați părăsit una dintre cele mai râvnite funcții din Satu Mare, aș spune eu, aceea de viceprimar, ați preluat o funcție mai dificilă sau mai ușoară, rămâne să stabiliți dumneavoastră, a început lupta pentru locul rămas vacant. Într-o conferință de presă, domnul Ștef și domnul Govor au anunțat că vor da această funcție UDMR-ului pentru a asigura oarecare echilibru între partidele din Satu Mare. Apoi a venit un comunicat de presă de la primarul Dorel Coica, care l-a avertizat pe domnul Ștef că nu intră în competența dânsului de a atribui funcția de viceprimar unei formațiuni sau alteia. Nu l-am auzit, în schimb, pe domnul Coica sau în acel comunicat de presă n-a făcut nicio referire la domnul Govor. Până la urmă, întrebarea este una singură. Cine va prelua această funcție de viceprimar, funcție rămasă vacantă după ce ați plecat la spital? Cel care va fi votat de cei 23 de consilieri sau de majoritatea simplă a lor. Și totuși, de ce a făcut domnul Ștef acea afirmație? Da? Eu cred că dacă vreți să aflați de ce face domnul Ștef ceea ce face, trebuie să-l invitați în emisiune, să-l întrebați și la fel și pe domnul primar. Da, domnule deputat Kereșkeni, domnul Kelemen Hunor, înțeleg că vine joi la Satu Mare, vine pentru a vă ajuta să preluați această funcție de viceprimar sau vă va opri să nu faceți o greșeală? În primul rând, dați-mi voie să o felicit pe doamna Marcela Papici pentru această numire în funcție. Consider că este... a dat dovadă de curaj, în primul rând, că, după părerea mea personală, dar cred că nu numai a părerea mea, această funcție este, din foarte multe puncte de vedere, mult mai grea decât funcția care a deținut-o anterior. Și îi doresc succes în noua funcție și în viitoarea activitate. În ceea ce privește vizita domnului Kelemen Hunor, această vizită era bătută în cuie de acum o lună, are un program privat în municipiul Carei, dar bineînțeles se va opri și în orașul nostru pentru a sta de vorbă cu liderii organizației județene și municipale. În ceea ce privește așa zisa ofertă, da, sunt în asentimentul doamnei Papici și paradoxal și în asentimentul primarului. În primul rând este vorba de o așa zisă ofertă atipică, pentru că acei domni care au făcut oferta oferă ceva care nu dețin și oferă ceva de care nu dispun. Este o minge ridicată la fileu, dacă putem să afirmăm așa ceva, la care va trebui să dăm și noi, bineînțeles, un răspuns. Cert este un fapt care a remarcat primarul municipiului Satu Mare, că viceprimarul, conform legislației în vigoare, este votat de majoritatea consilierilor locali și a mai spus domnul primar încă un adevăr foarte, foarte mare, de care ne-am axat și noi când s-a mai evit această problematică în ficțiune, problema viceprimarului, și anume că atribuțiile viceprimarului sunt conferite de către primar prin dispoziția dânsului. Deci, având în vedere aceste aspecte, consider că este un lucru important ca într-un astfel de joc să fie luată în considerare și poziția primarului. Pentru că
vreau să vă spun un lucru care am tranșat de mai multe ori când s-a pus această întrebare, dacă UDMR dorește sau nu dorește o funcție de viceprimar. În primul rând, consider că nu e vorba de dorință, în primul rând. Dar, mă rog, noi ne-am axat de atribuțiile viceprimarului. Pentru că, și aici chiar nu vreau să o jignesc, mă rog, sau să fac remarci la adresa doamnei Papici, dar UDMR nu vrea o funcție goală de viceprimar. Nu vrea o funcție cu niște atribuții de genul a număra câinii fără stăpân. Pentru că considerăm că de aceea sunt hingerii în municipiul Satu Mare, ca să numere ei și să captureze ei câinii vagabonzi. Din păcate, sau, mă rog, nu știu de ce s-a întâmplat acest lucru, dar, după cum știe și opinia publică, pentru că a apărut în mass media locală, atribuțiile doamnei Papici au suferit niște diminuări în decursul acestor 3 ani, diminuări consistente și, în consecință, UDMR, dacă se ajunge la o discuție serioasă pentru a îndeplini o funcție de viceprimar, în primul rând, poziția noastră este că dorim niște atribuții importante în ceea ce privește activitatea unui viitor viceprimar. Pe de altă parte, înțeleg că în principiu acceptați această funcție de viceprimar. Pe de altă parte, și am vrut să ajung și aici, pe de altă parte există foarte multe voci din comunitatea noastră care sugerează, indică faptul că nu ar fi un lucru benefic ca să intrăm în ultimele sute de metri în conducerea executivă a municipiului. Sunt păreri diferite. Bineînțeles, noi trebuie să ținem cont de aceste păreri. Vreau să vă spun un exemplu concret, că un sondaj realizat prin intermediul site-ului de știri softmark.ro, din cei 700, circa 700 de votanți care au votat, 80% dintre ei au considerat că în momentul de față nu ar fi oportună intrarea noastră, de fapt legitimarea acestor 3 ani care au caracterizat conducerea municipiului în ultimii 3 ani. Adică este... dacă ați intra acum, dacă ați prelua acum această funcție de viceprimar, într-un fel sau altul n-ați putea critica în campania electorală administrația românească de la conducerea municipiului? Eu tot timpul am evitat această expresie de administrație românească și mă bucur că este aici colegul de platou, fostul coleg viceprimar Adi Albu. Cu toate că teoretic, noi am reprezentat, dacă mă refer numai la cele două posturi de viceprimar, eu am fost un reprezentant al comunității maghiare, el a fost un reprezentant al comunității române. Teoretic. Pentru că în tot timpul mandatului nostru, nu pot să zic că Adi Albu nu s-a ocupat de problemele comunității maghiare, respectiv, eu nu m-am ocupat de problemele comunității românești. Asta este un lucru firesc, pentru că în administrație trebuie să ne ocupăm de problemele cetățenilor, indiferent de etnia lor. Iar acest lucru, această afirmație că am auzit că, sau am citit că parcă în această conferință de presă unde era făcută, în ghilimele, oferta, s-a făcut referire și la echilibrul etnic. Ei, este un pic neserios sau la mișto că cu 11 luni înainte cineva se gândește că vai, sau i-a prinde becul în cap, că ce frumos ar fi dacă ar fi un echilibru etnic. Acest lucru, bineînțeles, sunt niște jocuri politice, dar noi trebuie să dăm neapărat un răspuns. În ceea ce privește, v-am spus, cum reacționează sau care este părerea...
Da, vom reveni la dumneavoastră. Până atunci, haideți să mai ascultăm și pe ceilalți colegi de platou, pe ceilalți invitați. Domnule Albu, PNL râvnește această funcție. Dumneavoastră personal ați deținut funcția de viceprimar al municipiului Satu Mare. Personal, ați mai dori să obțineți această funcție, să dețineți această funcție în actuala conjunctură? Nici eu și nici partidul pe care reprezint eu aici nu își dorește această funcție. Eu personal nu mi-o mai doresc nici acum, nici în viitorul mandat care va începe anul viitor. Dacă, evident, depinde de conjunctura care va exista în urma alegerilor locale de anul viitor, în mod evident, noi reprezentăm aici patru partide în acest platou. Fiecare dintre noi își dorește să aibă cel puțin un viceprimar, ca să fim foarte sinceri, așa se spun lucrurile verde pe față. În ce privește situația pe care trebuie să o gestionăm noi astăzi, noi în acest moment, noi cei de la PNL avem o poziție, așa, ușor spus, de spectatori în acest moment. În această poziție a dorit să ne introducă domnul Ștef și domnul Govor, care evident împart ceea ce nu au. Mai mult decât atât, au uitat să-i dea un telefon și primarului, măcar să-i spună ca să nu se mire prea tare la telefon. Evident, domnul primar și-a exprimat nedumerirea și nemulțumirea doar la adresa domnului Ștef, la adresa șefului de partid, a scăpat să-și mai manifeste nemulțumirea, pentru că este dator cel puțin cu măcar formal să-l asculte. Meciul, adică mingea în acest moment este în curtea, în ograda colegilor noștri de la UDMR, care n-au decât să-și gestioneze situația în care sunt acum. În mod evident, dânșii au mai mulți doritori care ar vrea să ocupe această poziție și în mod absolut evident și din punctul meu de vedere, nu este doar punctul de vedere al PNL-ului, este un punct de vedere, aș zice eu așa, pe scurt, al bunului simț. În acest moment, executivul care îl avem astăzi, adică primăria condusă de domnul primar Dorel Coica și încă în funcție domnul viceprimar Roca, pot foarte bine să conducă primăria și în următoarele 11 luni. Nu se întâmplă absolut nimic dacă lipsește un viceprimar. Pot să-și pună chiar și un viceprimar de la dânsii, dacă doresc, sau un alt viceprimar de la PLR. Noi nu avem absolut împotrivă. S-ar putea să-i și votăm până la urmă. Mingea este într-adevăr în terenul colegilor de la UDMR, pentru că eu recunosc cinstit, nu știu dacă și dânsii recunosc, dar măcar în particular cred că recunosc, postura în care sunt ei acum este ușor ingrată sau chiar bine ingrată, în sensul în care este obligația fiecărui partid să-și dorească să ajungă la guvernare, chiar și guvernare locală. Este menirea de a fi a fiecărui partid și evident că într-un partid mare, cel puțin pentru Satul Mare, cum este UDMR-ul, sunt și oameni capabili să ocupe această funcție și oameni care doresc să ocupe această funcție. Cum vor împăca ei, așa cum ne place nouă să spunem, capra și varza, dorința unora de a fi viceprimar, dorința unor membri ai comunității maghiare sau ai UDMR-ului de a fi reprezentați în administrația locală cu dorința de, adică cu jena de a ocupa această poziție primită cadou, ca să nu folosesc o altă exprimare, de la un partid cu care sunt într-o alianță destul de ciudată în momentul de față, dacă mai poate fi alianță, și care este într-un fel sau altul, nu vreau eu să fac prea multă polologie acum, dar într-un fel sau altul este pe panta de coborâre după ce a fost
a urcat în accepțiunea votanților, în politica românească în momentul de față, indiferent de majoritatea care o are astăzi încă în Parlamentul României, sunt în mod clar, se înscriu pe un trend descendent. Și eu sunt, fără a încerca să fiu vreun profet nemai întâlnit, așa, nu cred că e foarte complicat de văzut, ei se vor îndrepta, vor aluneca încet, încet la vale. Tot ce se întâmplă în momentul de față, astăzi au reușit să voteze niște pensii interesante. Da, vom ajunge și la pensii. Vor aluneca la vale. Domnule Albu, până atunci să vedem ce părere are și domnul Iura. Domnule Iura, dacă primarul Dorel Coica spune că nu va da această funcție UDMR-ului, sau cel puțin așa deducem din acel comunicat de presă, înțelegem că este supărat pe cei de la PLR, transmițând acel mesaj domnului Ștef. PNL-ul nu este încântat, n-ar prelua această funcție. Atunci înseamnă că păstrați funcția de viceprimar, sau domnul Coica păstrează această funcție pentru PSD? Adevărul că evenimentele s-au derulat destul de repede din momentul în care s-a aflat că Marcela va ocupa funcția de director la Spitalul Județean. Eu doresc să o și felicit pentru această funcție. Mulțumesc. Și am încredere în ea că va desfășura o activitate bună pentru locuitorii acestui oraș. Până la urmă, este o promovare, este o funcție mult mai grea decât cea de viceprimar. Eu cred că în ceea ce privește alegerea viceprimarului, până la urmă, astfel cum au afirmat și o parte din colegii noștri de platou, această alegere revine consilierilor locali. De aceea, până la urmă, fiecare partid și fiecare grup de consilieri vor începe la un moment dat să negocieze și să decidă cine va fi viitorul viceprimar, pentru că astfel cum se observă, niciun grup nu are majoritatea în consiliul local. Și viceprimarul va fi dat în urma unei astfel de negocieri. Grupul nostru de consilieri ai PSD-ului nu ne-am întrunit ca să discutăm pe cine vom susține ca și viceprimar. Acum rămâne de văzut cum vor evolua lucrurile săptămâna viitoare și să vedem dacă la următoarea ședință de Consiliu din 25 iunie se va discuta acest aspect sau luna următoare. Oricum, postul de viceprimar trebuie ocupat pentru că e un post important și sensibil pentru administrația locală și nu dorim ca să fie afectată activitatea primăriei. Contrar celor zise de către unii colegi că ar putea funcționa doar cu un primar și un viceprimar, și viceprimarul are anumite atribuții importante și primarul efectiv nu poate să gestioneze toată situația la nivel de primărie fără sprijinul viceprimarilor. Da, domnule Iura, foarte bine ați spus, viceprimarul este ales de consilieri. La această oră, câți consilieri are primarul Coica de partea lui? Păi, acum din... Primarul Coica sau PSD? Primarul PSD, cine vreți. Deocamdată noi funcționăm într-o alianță cu PLR-ul, noi fiind de fapt urmașii USL-ului. La ora actuală suntem 10 consilieri locali, 7 PSD, 3 PLR, deci practic s-ar putea baza pe 10 consilieri locali. Da, din doamna, cei 23, cât sunt? Doamna Papici, dacă ați avea de ales între un viceprimar de la UDMR și unul de la PSD, pe cine ați alege? Pe cel care s-ar decide în interiorul partidului să-l sprijinim. Ce ar decide partidul? Având în vedere săgețile pe care și le trimit primarul și... Săgețile acestea nu sunt un element de noutate. Și pentru toți cei de la, din acest platou, și nu doar pentru ei, și pentru cei de acasă, este foarte limpede că tot ceea ce se întâmplă sunt mișcări pe scena politică. Sunt mișcări pe scena politică în urma cărora, ori în momentul acesta, ori într-un moment imediat următor, sau la momentul alegerilor din 2016, funcție de cum, de care va fi reacția la această acțiune, se vor face, se vor duce campaniile electorale. Nu e vorba de nimic altceva. Din punctul meu de vedere, dacă ar fi să vină un viceprimar,
ar trebui să fie acel om pe care primarul să-l agreze, să lucreze cu el, să-i dea atribuții, să aducă energie și valoare primăriei și să facă pentru oameni ceea ce e important să facă. Marcela Papici pe acel om l-ar sprijini. Și repet, cel care să fie într-o relație bună din cu primarul, pentru că dacă primarul este dorește om să țină, haide să zicem că în momentul ăsta nu are nume sau poate să fie mai multe nume. Dacă primarul, așa cum e dreptul dânsului, prin lege, să decide să nu-i delege atribuții, am spus întotdeauna lucrurilor pe nume. Nu-i delege atribuții, că e acolo sau că nu e acolo, aproape nu-i nicio diferență. În schimb, dacă este un om pe care să îl ia cu adevărat în echipă și să folosească aceste 11 luni până la următorul mandat spre binele și în folosul cetățenilor, poate să se nască lucruri bune pentru Sătmăreni. Că, știți, din punctul meu de vedere, cetățeanul de pe stradă îl interesează mai puțin că îl cheamă Ișvan, Ianoș, Gheorghe sau Vasile, îl interesează să-l vadă că lucrează pentru comunitate. La momentul la care îi se va cere votul, poate că va conta cum l-a chemat, dar și mai mult va conta ce a făcut sau dacă a făcut ceva. Da, așadar, domnule Chereșcheni, domnul Iurea spunea că niciun partid nu are majoritatea în Consiliul Municipal. Dacă ar fi să acceptați, să vă doriți această funcție, cu cine ați face majoritate? În primul rând, aș dori să fac o remarcă la ceea ce au spus antevorbitorii mei. Și adică, de ce n-a știut sau de ce a aflat, așa cum declară domnul primar, din presă, această așa zisă ofertă. Eu consider că prima care ar fi trebuit să-l anunțe pe domnul primar ar fi fost chiar doamna Papici, de plecarea dânsei. Deci nu neapărat domnul Ștef sau domnul Govor ar fi trebuit să-l anunțe pe domnul primar, mai ales că, dat fiind și acea relație instituțională care a avut dânsii din postura de primar și viceprimar. Deci asta e părerea mea personală, că prima care ar fi trebuit să-l anunțe pe primar, indiferent că cum funcționează relațiile interumane, dar relațiile instituționale sau, mă rog, din cadrul primăriei, asta ar fi dictat. În primul rând, sau al doilea rând, aș dori să punctez că... Să ne spună doamna Papici dacă a discutat cu domnul primar înainte de a accepta această funcție. Nu am discutat cu domnul primar înainte de a accepta această funcție. Am acceptat această funcție eu, Marcela Papici, înțelegând că trebuie să-mi dau demisia. Acum, dacă dau filmul înapoi, aproape nu m-ar fi costat nimic să dau un telefon și să spun lucrul acesta, dar a fost alegerea mea, pe care nu o regret. Pentru că nu mă ajută la nimic să o regret. Instituțional vorbind, domnul deputat are dreptate, ar fi fost un gest foarte frumos să se întâmple așa, dar recunosc că eram mult mai preocupată de schimbările ce urmează în viața mea într-un ritm fantastic. Noastră știți, înainte cu o zi de anunțul oficial am fost aici în emisiune și nu am spus nimic despre ce se întâmplă. Am avut motivele noastre să procedăm așa, iar când spun motivele noastre vorbesc de cei cu care am discutat în momentul în care am acceptat această rocadă, nu-i rocadă, nu, acest post, și nu am vorbit, din păcate, nici până azi cu domnul primar, lucru pe care eu ar fi trebuit să-l fac și imediat pe misiune, oricât o să fie de târziu, am să-l sun. Da, cu toate că mărturisesc că în acea emisiune am încercat să smulg de la dumneavoastră, știam că asta urmează să se întâmple, dar nu, n-ați vrut, nici dumneavoastră și nici domnul Potocki, care se tot uita la dumneavoastră când vorbea de numirea unui director la Spitalul Județean. Da, domnule. Pe de altă parte, aceasta așa zisă ofertă din partea domnului Ștef și Govor este de fapt o dovadă că dânsii și-au dat seama că încet, încetişor, sau așa cum se zice, mai bine, mai târziu ca niciodată, și-au dat seama că au pierdut majoritatea, care a punctat foarte bine și colegul de platou, domnul Iura,
au pierdut majoritatea în Consiliul Local. Este un pic ciudat ca primarul să nu poată conta pe o majoritate măcar simplă, măcar jumătate plus unu, într-un Consiliu Local. Eu cred că și de aici se izvorăște această ofertă, respectiv s-au întâmplat și niște ciudățenii și la ședințele Consiliului Județean, care poate au dat acest impuls domnilor edili a județului ca să facă această ofertă, așa zisă ofertă. Noi dacă ne-am ține morțiși de o funcție, de funcția de viceprimar al municipiului Satu Mare, asta am spus din ianuarie, de când s-a întâmplat această nouă conjunctură din cadrul Consiliului Local, dat fiind că UDMR cu Partidul Național Liberal deținem total 13 consilieri, eu consider că am fi putut face fără probleme acest lucru, chiar să schimbăm ambii viceprimari. Deci dacă calculăm numai ca și sau jurul unei aritmetici din Consiliul Local. Nici dar, măcar nu-i târziu, spune domnul Albu, ați putea uni forțele cu așa PNL-ul este. Și să schimbați ambii viceprimari? Eu consider că noi din ianuarie am făcut și am avut și domnule niște pași. Domnule Chereșcheni, ați auzit ce v-am întrebat, dar nu oboliți răspunsul. Da? Domnul Albu a dat un răspuns deja că dânsii nu vor în ultimele sute de metri să dea numele de acest 3 ani sau, mă rog, de acest mandat 2012-2016. Dacă acceptați maestru o funcție de viceprimar, probabil acceptă și PNL o funcție de viceprimar și... Asta nu cred că așa merge, dar este o chestie interesantă. Într-adevăr, o să avem discuții și cu Partidul Național Liberal în legătură cu acest subiect. Noi trebuie să luăm act de doleanțele și de dorința electoratului nostru, care totuși au făcut în 19 noiembrie. Deci sunt niște semne de întrebări care noi trebuie să încercăm măcar să clarificăm. Și în această ordine de idei, noi am consultat, spre deosebire de ceea ce a spus domnul Iura, că ei încă n-au avut o ședință de grup în care să spună ei să dea cu părerea. Noi, în cursul zilei de astăzi, am avut o ședință a grupului de consilieri UDMR, la care au participat toți cei 9 consilieri locali în funcție, în momentul de față. Și vreau să vă spun că mare majoritate dintre consilierii locali nu dorește să pedaleze pentru o funcție goală, așa cum v-am spus. Deci nu dorim... Nu vrem statistică, nu vrem să bifăm că da, domnule, avem un viceprimar într-un municipiu reședință de județ în plus și astfel în județul Satu Mare, de exemplu, nu avem 20, ci avem 21 de posturi de viceprimar. Că nu asta contează, nu statistica contează. Contează dacă poți sau nu poți colabora cu un primar anume, dacă primești sau nu primești atribuții și pe lângă aceste lucruri, noi am spus de nenumărate ori că pe noi, în afară de funcție, ne interesează proiectele și semnalele, gesturile și în ceea ce privește comunitatea maghiară. Deci asta e important și vreau să vă spun încă un lucru foarte, foarte, foarte important. Că toți cei 9 consilieri sunt de părere că pentru UDMR cel mai important este nu ca să... Este o paranteză sau prioritate de rangul 9, dacă avem sau nu avem în momentul de față pentru 10-11 luni un viceprimar. Prioritatea noastră cea mai importantă este ca din 2016 să avem primar, să recâștigăm primăria municipiului Satu Mare. Asta e cel mai important pentru UDMR, Organizația Municipală Satu Mare. Preluând o funcție de viceprimar, v-ar scădea șansele la anul viitor pentru... În alegeri? Este un lucru foarte discutabil. Sunt foarte mulți care spun că da, pentru că te asociază cu trecutul acestei administrații, deci cu cei 3 ani anteriori care au fost până acum. Este o întrebare foarte bună, dar cert este un lucru că nu poți să faci, deci nu poți să fii cu un picior
înăuntru și cu un picior în opoziție. Deci trebuie să fii vertical și nu poți să faci, să critici administrația din care faci și tu parte. Deci nu mi se pare un lucru, cum să zic, firesc și normal. Deci la un moment dat, dacă într-o ficțiune se ajunge la numirea unui consilier din cadrul DMR în funcția de viceprimar, de fapt va fi mult mai greu să spunem lucrurilor pe nume. Și știm foarte bine, deci nu am venit cu cursa de solduba, deci știm foarte bine despre cine vorbim, știm și cine este primarul în funcție, știm niște aspecte care nu sunt de neglijat. Cine este primarul în funcție, domnule deputat? Deci eu consider că nu este ușor și vreau să-mi exprim foarte diplomat, pentru că așa se cuvine unui sătmărean, dar vreau să vă spun că sunt de acord în totalmente cu doamna Papici că acea persoană trebuie să obțină încrederea primarului. Ei, eu nu sunt ferm convins că acest lucru se poate întâmpla, mai ales în ultimii 10-11 luni, când faptic campania, știm cu toții că nu va începe în mai 2016. Va fi foarte greu, va fi foarte greu să obții rezultate veritabile și repet și revin la ceea ce am spus la începutul emisiunii. Și chiar consider o doamnă foarte simpatică, doamna Papici. Nu vreau să fac remarci ostile din se, dar nu vrem o funcție de viceprimar care a avut dânsa, mai ales în ultimii 2 ani. Deci chiar nu are rost. La prima încercare știm cu toții, dânsa a vrut și a avut cu mare ambiție, a vrut să facă niște chestii, după aia iau că am fost tăiate aripile. Da, doamna Papici, dacă tot vorbim de dumneavoastră, de ce după 3 ani a stat în această funcție de viceprimar? Da. De ce ați 1100 de zile, le-ați numărat dumneavoastră într-o emisiune. De ce ați decis să plecați? Care a fost totuși adevăratul motiv care a stat la baza acestei decizii și v-aș ruga să fiți la fel de sincer cum este domnul Albu uneori și să ne spuneți... Domnul Albu e tot timpul sincer, da. Nu mai uneori. Stai să-mi revin. Deci trebuie să fiu ca domnul Albu? Nu, să fiu la fel de sincer. Numai sincer, atâta tot. Da. O funcție este importantă prin posibilitatea pe care ți-o dă să faci ceva pentru oameni, pentru semeni. Și am considerat în mod categoric că pot să fac mult mai multe pentru oameni din postul de manager de spital decât din cel de viceprimar, la modul în care s-a înțeles în echipă să fiu viceprimar. Asta a fost motivul numărul 1. N-am făcut niciun secret din faptul că mi-am cerut în repetate rânduri de lucru. Am avut o relație corectă și decentă în limitele stabilite conform legii de domnul primar, da? Instituțional, cum spune domnul Albu. Că mi-aș fi dorit, sau acum dacă mi-aș sta în putere, îți dau timpul înapoi să schimb unele lucruri, știu foarte exact ce aș schimba. Doar că n-a ținut de mine. Și am luat lucrurile exact cum au fost. Nu pot să vin să spun acum că, vai, cât de mulțumit am fost. Dacă aș fi fost mulțumită, n-aș fi plecat. Am considerat o provocare, căreia i-am spus da, am considerat că pot. Probabil că undeva în adâncul sufletului meu mi-am dorit foarte mult să dovedesc că pot mai mult, pentru că una dintre temele cu care m-am împăcat cel mai greu a fost că n-am reușit niciodată să-mi explic, dincolo de politică, n-am reușit niciodată să-mi explic de ce eu, ca și om, Marcela Papici, care își dorea să facă lucruri și care își dorea să pună umărul, nu am avut un loc bine stabilit la căruța aceasta, plastic exprimat. Da, ce proiecte ați lăsat în spate, dacă puteți să ne spuneți, sau ce realizări ați avut în funcția de viceprimar? Ca proiecte, din păcate,
Nu pot să spun. Ar fi fost extraordinar, dar dacă consideram că am proiecte despre care să regret că le las în urmă, probabil aș fi cerut o perioadă în care să le duc la bun sfârșit. Nu-mi plac lucrurile făcute pe jumătate, dar asta știți foarte bine că în ultimul an m-am ocupat de Serviciul Public de Asistență Socială și așa cum ați spus tot aici într-o emisiune, cel mai mândră sunt de modul în care lucrurile s-au așezat, criteriile de acordare a locuințelor sociale, modul în care sunt gestionate dosarele, curățenia care s-a făcut în toate cele 455 de locuințe sociale și de necesitate, comisia care a lucrat foarte bine și unde toate formațiunile politice au avut reprezentanți și n-am avut niciodată niciun fel de problemă despre a nu ne pune de acord cu modul în care decidem și acele atribuții care mi-au fost date m-am achitat de ele în modul în care nu am niciun motiv să regret sau nu am niciun motiv să stau cu capul sus. Da, domnule Iura, dumneavoastră, ca reprezentant al celui mai important partid din România, ce proiecte aveți pentru Satu Mare sau ce proiecte ați propus pentru Satu Mare, mai exact? Deci noi, în calitate de consilieri locali, în primul rând, noi susținem proiectele pe care le-a propus domnul primar. Rolul nostru este să-l sprijinim ca să-și desfășoare activitatea și pe cât putem să punem umărul la realizările proiectelor cu care dânsul a venit în campanie și pe care încearcă să le finalizeze în acest mandat. Da, domnule Albu, înțeleg că dacă nu este primar, nu sunt proiecte? Doar primarul vine cu proiecte? Cu propuneri? Ce se întâmplă în localitățile în care nu sunt primari acum, din diferite motive? Primari toți sunt până la urmă, că este un viceprimar care ocupă poziția de primar. Deci până la urmă toți sunt primari. Și pot să vă spun că de ce se așteaptă atât de mult de la primar, nu de la primar se așteaptă ca persoană, cât de la aparatul primăriei, că primarul are în spate, în aparatul propriu al primăriei, o sumă de oameni, în Satul Mare sunt 200 și ceva de persoane, de la care se așteaptă să propună proiecte, să le instrumenteze și așa mai departe. Evident, propunerile pot veni de la orice consilier, de la grup de consilier, nu spune nimeni că nu pot veni, doar că din experiența noastră s-a dovedit că a propune un lucru, chiar și a fi acceptat de primar, am zis eu, și de primărie, este una. A fi pus în practică este cu totul altceva. Acolo deja consilierii au mai un rol mai mic, eventual un rol de control, dar nu și un rol de a împinge lucrurile înainte. S-a dovedit și asta, eu și cu fostul meu coleg din executiv o știm foarte bine, dacă primarul nu vrea să facă un anumit lucru, din păcate nu se face. Aș putea să deschid aici un soi de cutie a Pandorei vis-a-vis de atribuțiile pe care le are primarul în România, modul în care le împarte prin legea 215, dar nu știu, poate că o să facem altă dată mai documentat și cu hârtiile în față. Din fericire pentru mine, am mușcat așa un pic din discuția asta, la care chiar nu mă gândeam că primarul... Am rămas cu ideea că primarul este ceea ce este, se alege cum se alege, face ceea ce face și cu asta basta. Are sau nu are consiliu de partea lui, vezi Băsescu, dați-mi și un consiliu și așa mai departe. Fără să mă gândesc că tot așa de bine funcția de primar ar putea să aibă și o altă conotație, ar putea să fie cu totul altfel constituită, de asemenea manieră încât să fie niște lucruri mai clar. Bună oară, se poate stabili două poziții de care sunt de subalterni, că subalterni sunt, da, de viceprimari, unul face una, unul face alta, adică un anumit șir de preocupări. Eventual să intervină primarul executivul, doar să schimbe atunci când unul dintre viceprimari are niște abilități mai speciale sau cunoștințe care se referă la celălalt viceprimar, la care sunt în cealaltă parte. Din păcate, așa stă la noi situația în momentul de față și, din păcate, la noi în România, nu mă refer aici la domnul primar Coica, ci mă refer la poziția de primar, funcția de primar, așa cum este ea definită prin legea administrației locale, are puteri prea mari în momentul de față. Și
Tot din păcate nimeni nu s-a gândit să umble la aceste puteri, pentru că știți cum este, e ca și cu povestea cu migrația. Păi nu ne convine, nu ne convine acum că o faceți voi, că după aia poate o facem noi, știți cum este. Acum nu-mi convine primarul are puteri. De ce spuneam că domnul Albu este uneori acum nu-mi convine că primarul are puteri, dar dacă cumva o fi primarul de la noi, păi să-i tai eu acum din aripi, dacă cumva ajungem noi să avem primar. Și așa mai departe. Din păcate așa se gândește în România, nu putem gândi decât ca pe malurile Dâmboviței, chiar dacă suntem pe malul Someșului și asta e situația în care trăim. Eu aș fi vrut, v-am răspuns la întrebare poate un pic mai lung. Cu scuzele de rigoare, aș vrea să vă mai spun ceva apropo de discuția ce scrie acolo, că nu văd acum, stau cu spatele, ce scrie acolo, nu scrie acum nimic de viceprimar. Noi toți clamăm democrația prin țara asta românească. Noi zicem că avem 25 de ani de democrație. Noi toți cât face mai mici sau mai mari politică în țara asta. Dar... De exemplu, în această situație, dacă e să o desfacem puțin așa, să scoatem noi povestea de deasupra vălul și să deschidem puțin povestea asta. Logic ar fi fost și democratic, ar fi fost ca dacă domnii de la PSD, dacă i-au propus doamnei viceprimar să se ducă, să ocupe poziția de apropo, felicitări, poziția de manager la spital. Nu mai discutăm despre modul în care se ocupă asemenea poziții în România. N-a votat nimeni, au hotărât doi oameni. Deci chiar n-a votat nimeni, n-a întrebat nimeni pe nimeni. Dar asta e mai puțin important. Nici măcar pe băieții aia care sunt consilieri județeni. Măcar să-i fi întrebat așa, să fi votat măcar de probă înainte de a fi numit. Dar asta e democrația din România, încă o dată vă spun. Păi, bun, și dacă e întrebat de probă, ce era? Așa, să-și dea și ei cu părerea. Păi n-a ajutat la nimic, evident, da. Poate și puterile sau atribuțiile președintelui Consiliului Județean sunt mult prea mari și acolo ar trebui umblat, dar nici acolo nu a umblat prea tare decât doar la modul în care se aleg aceste persoane actualul guvern, pentru că s-a gândit că poate o să mai aibă și ei niște președinți, cât mai mulți dacă se poate. Trăgând deoparte vălul, pornim de la povestea cu democrația. În mod normal era, hai că cu Consiliul Județean e una, dar bun, dar măcar pe lor, membrii de partid, când tu vii președinte și propui propui o soluție la acest scaun vacant, păi dar nu întrebi și tu pe colegii tăi? Păi dar nu îl întrebi măcar pe tovarășul primar în funcție? Măcar să-i spui, bă băiatul, vezi ce vrem să facem? Păi să-i ceară părerea măcar, dacă nu de altceva. Asta e democrația din țara românească. Normal ar fi ca, așa cum spune colegul meu, să știți că fără să dau eu cu periuța, că nu am cu mine acum, fără să dau cu periuța, democrația la UDMR nu e chiar o vorbă goală. Acolo oamenii aia care conduc organizația municipală sau cea județeană au chiar putere și nu odată s-a întâmplat să schimbe anumite hotărâri, așa cum acum vor gestiona cu chiu cu vai o hotărâre, o decizie. Greu se va naște această decizie pentru că elementele sunt complicate. Pe când în altă parte, numirea unui post, unui viceprimar, unui vicepreședinte de Consiliul Județean, eu sunt absolut convins că în niciun partid care eu îl cunosc aici în satul mare, nu a fost hotărâtă de un birou județean, măcar de un birou județean. Da, domnule Iura, vom avea sau nu vom avea un viceprimar și dacă vom avea, de la ce formațiune va veni el? Deci 100% vom avea se va ocupa acum, postul de viceprimar. Acum, înainte de alegerile din 2016, mă refer. Vom avea. Deci acest post se va ocupa. Nu pot să vă spun acum de la ce partid va fi. Încă nu s-au finalizat negocierile. Vom vedea. Doamna Papici? Da sau nu? Și de la ce partid? Nu. Înainte de a trece la un alt subiect, aș vrea să cunosc părerea. Nu, părerea mea este că până în 2016 alegeri primăria va funcționa cu un primar și cu un viceprimar. Doamna da. Stella, pe mine m-ați lăsat afară din turul cu proiectele. Eu știu de ce, pentru că noi am avut și realiză. În ceea ce privește proiectele, vreau să vă spun un lucru.
că după cum știm cu toții proiecte în ultimii 25 de ani, proiectele au fost Chereșcheni, cu... am înțeles că doar primarul are posibilitatea să vină cu proiectele dacă, și atunci nu m-a mai întrebat cu proiectele. Și noi am avut primar, deci proiectele au fost cu duiumul în, în ultimii 25 de ani. Eu mi-aduc aminte că eram copil mic când am citit într-un ziar local că poetul Adrian Păunescu a promis că va interveni lângă Neanicu Văcăroiu să ne ajută să aloce bani pentru al treilea pod pe Someș. Asta a fost poate începutul în mintea mea, când eu am fost copil mic și am mai citit și eu ziar. Vom ajunge și la podul pe Someș, dar până... Un exemplu. Asta a fost un exemplu. După aia au promis, toată lumea a făcut promisiuni, dar dacă, dacă observați că în acest mandat, de exemplu, care sunt lucrările publice care sunt efectuate de primărie? Lucrările publice, majore. Teatrul, reabilitarea străzilor de pământ, clădirea fostă Cinema Popular. Toate, sunt niște proiecte unde sunt ferm convins că nu noi vom fi, nu UDMR-ul va fi, dar poate nici nu va fi măcar un UDMR-ist care să taie panglica la inaugurarea acestor investiții, dar lumea trebuie să știe și lumea sunt ferm convins că știe. Poate de asta nu m-ați întrebat cu proiectele, că aceste realizări, care eu mă bucur că se realizează, și se realizează spre binele tuturor locuitorilor urbei. Și trebuie să lăsăm tot timpul ceva și pentru acei oameni care vin după noi. Pentru că noi am fost ferm convins și în 2011 că nu vom sta acolo la cârma orașului până la infinit. Și este și un lucru normal, ca să mai schimbe conjunctura. Dar sunt foarte curios ce va lăsa această administrație și din această perspectivă este o întrebare foarte mare. Ce va lăsa, ce proiecte viabile sau în derulare va lăsa această administrație în funcție pentru acel primar, indiferent de culoare, că o fi de la PNL, că o fi de la UDMR, că o fi de la PSD sau PLR, ce va lăsa pentru următoarea conducere a orașului, conducerea actuală. Și din păcate nu pot să spun cu mâna pe suflet și foarte liniștit că cine va veni va avea o situație foarte faină. Va avea o situație dificilă, foarte dificilă, pentru că aceste proiecte pe viitor, pe un termen mediu măcar, lipsesc cu desăvârșire. Deci vom avea viceprimar până în 2016, dacă da, de la ce formațiune? Am revenit la întrebare, da? Foarte bine. Bună dimineața! În momentul de față nu pot să răspund cu un da sau nu. Eu nu cred că răspunsul la această întrebare depinde numai de răspunsul UDMR. Pentru că aici, așa cum a punctat și domnul Iura, sunt patru formațiuni politice. Deputatul Chereșcheni Gabor, ce părere are? Vom avea viceprimar și de la ce formațiune? În momentul de față nu pot să răspund la această întrebare. Este prematur, nici în cadrul UDMR-ului nu s-a ajuns la o decizie, forul decizional nu s-a reunit. În momentul de față am aflat numai astăzi părerea consilierilor locali. Dar, așa cum a spus și domnul Albu, suntem o formațiune democratică, sunt în procesul decizional, sunt mai multe trepte care trebuie să urmăm. Poate peste o săptămână voi putea să spun mult mai răspicat dacă da sau ba. Dar în momentul de față nu este un răspuns din partea noastră. Domnule Albu? Eu pot să spun ce mi-aș dori. Eu mi-aș dori să nu avem în aceste 11 luni un viceprimar. Și îmi cer scuze colegului meu, Florin Iura, care e un băiat tare simpatic, și aș vrea să fac o specificație la acest lucru. Eu personal am o relație foarte bună cu colegii mei de la UDMR și eu îl înțeleg pe domnul Iura. Am și o relație foarte bună cu cea mai mare parte a colegilor de la PSD, dar nu e vorba de relația mea personală, că aia poate fi specială, ci e vorba de o relație de colaborare. De foarte multe ori am realizat, atunci când eu sau noi nu am fost împotriva anumitor proiecte, că foarte mulți dintre colegii noștri de la PSD au fost alături de noi. Doar că, fiind o armată disciplinată, a trebuit să cânte cum a dirijat dirijorul.
Răspunsul la întrebare, din punctul meu de vedere, este foarte simplu. Eu sper că nu va fi un viceprimar, dar dacă va fi un viceprimar, va fi de la UDMR. Aș vrea să mai adaug ceva apropo de ce a spus colegul meu, domnul Chereșcheni, deși nu vreau să intru în amănunte și mi-am propus să mă mai leg de sus de viața primarului, dar din păcate o constat și o vom spune de foarte multe ori. Acest executiv, eu aș spune așa, luați-o cum vreți, de tristă amintire, dar o să vedeți mai târziu de ce spun de tristă amintire. Dacă fostul executiv a putut, nu vreau să spun că e meritul nostru, am făcut doar și noi parte din acel executiv, a lăsat măcar 3 proiecte la care se lucrează și astăzi și care sunt implementate. Toată lumea știe că de la ideea de a porni, de la o idee pe care vrei să o ambalezi, să o introduci într-un proiect și până la finalizarea acelui proiect, până la punerea în operă, se scurg mulți ani de zile. De obicei, intră și 2 mandate de administrație locală. Acest executiv nu va lăsa moștenire niciun proiect demarat, început, ambalat, în curs de semnare. Dacă greșesc, vă rog să mă contraziceți. Motiv pentru care viitorul executiv, indiferent cine va fi el, nu va avea ce să facă. Și municipiul Satu Mare va avea minim 2 ani de zile de pauză. În timpul ăsta se vor putea repara străzi, se vor mai săpa șanțuri, se vor face de toate, se vor pune flori ca să aibă unii cu ce merge pe la Monaco. Deci nu e niciun fel de problemă. Marcaje pe străzi. Marcaje pe străzi, dar un proiect major nu poate fi demarat până nu va putea fi demarat până după jumatea viitorului mandat, ceea ce înseamnă o pauză de câțiva ani de zile pentru municipiul Satu Mare. Da, doamna Papiș, domnul Iurea, doriți să interveniți, să-l contraziceți pe domnul Albu sau sunteți de acord cu dânsul? Noi considerăm că totuși... Cu tristețe am spus asta, fără polemică, totuși, cu tristețe. Și în actuala legislatură s-au făcut eforturi pentru dezvoltarea acestui oraș. Nu se poate spune că nu există niciun proiect. Se încearcă și eu sunt sigur că se va reuși să se demareze și lucrările pentru centura orașului, pentru cel de-al treilea pod, să continue izolarea blocurilor, și bineînțeles și lucrurile mai mărunte, pentru că și repararea străzilor și înfrumusețarea orașului contează până la urmă în ochii locuitorilor. Centrul orașului, aș vrea să spun că n-are legătură cu actualul executiv al primăriei. Îmi cer scuze, n-are legătură cu actualul executiv. Banii sunt de la guvern. În afară de un SF sau o jumate de SF făcut de primărie, mare lucru nu are legătură cu executivul, doar cu bunăvoința. Are legătură cu mulți alții, chiar cu fostul coleg de partid, fostul ministru și așa mai departe. Dacă n-ar fi fost voință și din partea executivului în acest sens, să-l refuze centura, ce poate să facă? Da, domnilor, 2015 este un an preelectoral. Cum vor funcționa majoritățile în acest an preelectoral, vom vedea, rămâne de văzut, probabil dumneavoastră știți. Dar fiind un an preelectoral, se discută într-adevăr în ultima perioadă de al treilea pod peste Someș. Primarul Coica și PSD vorbește de podul de la Strand ca fiind viitorul pod peste Someș, pe când cei de la PLR ne vorbesc de podul de acolo din podul 4. Podul 4, zice domnul Albu, de la podul Galben, pod pentru care se zbate domnul Silaghi. Când vom avea al treilea pod peste Someș? Dacă îl vom avea și care va fi acela? Ei, vom avea al treilea pod. Problema este doar în perioada de timp în care se va realiza. Deci, dacă se va demara proiectul și sunt convins că se va demara, oricum, din păcate, finalizarea lui va avea loc în următorul mandat. Deci, timpul e prea scurt ca să se finalizeze până la alegerile din iunie. Se va finaliza probabil în a doua jumătate a următorului mandat. Adică îl începem acum, înainte de alegerile din 2016? Eu sper să înceapă acum, pentru că fiecare lună care se pierde, până la urmă e un deserviciu în favoarea locuitorilor orașului. Toată lumea dorește un al treilea pod. Știți că la ore de vârf circulația este infernală pe cele 2 poduri existente. Deci cu cât vine mai repede, este bine primit. Care vine mai repede? Podul PSD-ului, respectiv a domnului Coica, sau podul domnului Silaghi?
Eu zic că aici este mai mult o speculație, că unui podul PSD-ului, unui podul PLR-ului, într-adevăr sunt nu două proiecte. Nu este o speculație, domnule Iura, este așa vorbesc politicienii. Cei de la primărie ne spun că aduc bani pentru podul din zona Ștrandului, pe când domnul Silachin aduce pentru sau rezolvă podul celălalt. Podul 4 îl numește domnul Albu, cel adevărul din zona... Adevărul că proiectul și deci fazele de proiectare, SF-urile sunt mai înaintate pe cel din zona Ștrandului, care ar fi singurul care în secunda asta ar putea să intre pe accesarea de fonduri europene. Celălalt de ce proiect... nu intră dacă ar putea să intre, domnule Iura? Păi acum se fac demersuri. Mă vă dea seama, așa este o procedură greoaie care nu se poate întâmpla într-o zi, într-o săptămână. Se încearcă ca da, să... Da, doar că eu vreau să vă reamintesc, noastră și celorlalți politicieni din satul mare, că despre al treilea pod peste Someș vorbim în fiecare campanie electorală. Toată lumea ne promite că în următorii 4 ani se rezolvă al treilea pod peste Someș. Nu-l avem nici astăzi, vorbim. Azi, mâine începe o nouă campanie electorală. Veți avea cu ce să veniți în fața sătvărenilor cu alte promisiuni. Podul peste Someș. Când îl vom avea acest pod? Doamna Papici, zâmbeați. De ce? E lungă povestea. Pentru că vorbim despre două obiective de investiție, nu e nimic rău, întâmplător, și unul și celălalt sunt poduri, nu e nimic rău că primăria se zbate pentru a încă un pod. Primăria este în momentul acesta la faza în care a obținut o sumă de bani pentru un studiu de fezabilitate. Studiul de fezabilitate va arăta și va dovedi că este posibil, că este necesar, că este posibil, care sunt costurile, după care urmează eventuale exproprieri dacă se va impune, după care urmează licitarea proiectului tehnic, după care urmează execuția. Deci dacă discutăm, Doamne ajută, ca la jumătatea următorului mandat, indiferent cine va fi primar, să ne trezim cu un pod în zona Ștrandului, dar mie mi se pare o poveste pe care eu nu giresc cu încredere. Pentru că procedural nu se poate în 2 ani jumate să se întâmple acest lucru. Dovadă concretă este ceea ce se întâmplă cu podul, chiar îmi place cum sună podului Silaghi, podul PLR-ului, foarte bine, așa se spuneți de fiecare dată, este centura de ocolire a municipiului Satu Mare cu cele 5 poduri, din care unul este peste Someș și al celelalte sunt peste drumuri județene și peste Da, doamna Papici, vreau să vă spun că un consilier municipal îmi scrie că studiul de fezabilitate este gata de mult. Aia am vrut să vă spun, ești sigură? Sunteți sigură, doamna Viceprimar? Am citit în presă că este pentru studiul de fezabilitate. Pentru că aș vrea să spun suma ceva de 2 milioane atare. De lei. Studiul de fezabilitate pentru acest pod a fost votat, am să vă spun cum, în precedentul mandat de Consiliul Local, sfârșitul 2011, începutul 2012, chiar exact, nu mi-aduc aminte. Și am mai vrut să spun o dată treaba asta și am să o spun acum de data asta. A fost refuzat de către Consiliul Local, consilierii locali din care am făcut și eu parte și colegul meu Gabor Chereșcani au refuzat să plătească, acel proiect a căzut. Fostul viceprimar, nu știu cum a reușit, a plătit, executivul a plătit acest studiu de fezabilitate, vorbeam de 800 și ceva de mii de lei la momentul respectiv, erau de plătit, se plătise un avans, nu am vrut să plătim și cine restul. Cine a plătit? Că nu... Executivul a plătit acest studiu de fezabilitate, evident, oamenii discutabilă chestiunea, dar ca să fie foarte clar, Consiliul, de cauza unor vicii de formă, unor vicii de execuție, în cazul dovezii unei neseriozități crase pe care a dat-o cei care au făcut studiul de fezabilitate și chiar proiectul, nu proiectul tehnic, ci proiectul de pod, noi am refuzat acest proiect, pentru că am considerat acel moment, pentru că este neserioasă toată chestiunea. Nu vreau să reintru acum, colegul meu, fostul meu coleg de Consiliu și de primărie știe foarte bine, vorbim de niște sume, s-a aruncat atunci cu 10 de milioane de euro, aiurea în trabai. Da, vreau să vă întreb și pe noastră dacă aveți un pod pentru UDMR. Deci, nu. Noi nu promitem aiurea, că
că nu considerăm că este corect vis-a-vis de cetățeni, vis-a-vis de alegători. Dar, din păcate, atât podul, să zicem așa, eu nu numesc podul, podul PSD, deci podul, hai să terminăm odată cu podul PSD, sau podul amplasament strada Ștrandului. Așa. Aici, așa aleșii cum a spus, noștri politizează aceste investiții, domnule Albu. Acest pod, să zicem acest pod, podul Ileș, că doar acest pod, Ileș acest a făcut proiectul. Amplasamentul strada Ștrandului, studiul de fezabilitate, așa cum a spus domnul Albu, a fost aprobat la urma urmei de... Și proiectul a fost pornit de conducerea anterioară a municipiului. În momentul de față există un studiu de fezabilitate. Execuția acestui pod sau bugetul pentru această investiție total este undeva la 90 de milioane de lei. Ei, din aceste 90 de milioane de lei, cu un optimist foarte mare. Asta e o sumă foarte bună, să știți. Deci din 90 de milioane de lei, primarul sau, mă rog, cu ajutorul domnului Petrec sau nu știu cu cine, au reușit să aducă 2 milioane de lei. 2 milioane de lei care nu ajung nici măcar pentru proiectul tehnic și asistență de management, nu ajung nici măcar pentru exproprieri. Deci vorbim de o sumă infimă vis-a-vis de valoarea totală completă a investiției. Deci 2 milioane cu 90 de milioane de lei. Ei, noi trebuie să ne bucurăm de fiecare bănuț care vine la municipiu. Asta e clar. Dar după aia nu este corect să facem o conferință de presă prin care trâmbițăm că, domnule, iată că începe construcția podului. Pentru că poate că sunt unii care mai cred și o să caute poi mâine șantierul și nu o să găsească niciun muncitor, niciun excavator, pentru că încă trebuie lucrat la proiectul tehnic, încă trebuie făcut exproprieri și așa mai departe. Din păcate, bugetul municipiului nu poate să acopere o astfel de investiție din bugetul local, din veniturile proprii. Nici măcar fără un ajutor din partea guvernului, fără fonduri europene, dacă sunt așa ceva, acest lucru este imposibil. Și chiar doresc să fac și o remarcă la adresa guvernului, pentru că acest lucru a apărut pe site-ul guvernului. Și eu am și adresat o interpelare la primul ministru, că la ce se bazează, domnule, că da, am alocat în ședința de guvern din data de 3 iunie 2 milioane de lei. Și ce se întâmplă? Pentru că este o irresponsabilitate foarte crasă să arunci tu astfel de chestiuni în opinia publică, în rândul opiniei publice. Este un lucru irresponsabil. Nu l-a aruncat primul ministru, a aruncat primarul cu domnul deputat. A apărut și pe site-ul guvernului că, da, așa este, guvernul finanțează și în comunicatul guvernului, pe site-ul guvernului, scria că, domnul, da, proiectare și execuție. Deci hai să fim serioși, este vorba de 90 de milioane de lei. Nu știu cine va demara o procedură de achiziție publică pentru proiectare și execuție și cine va semna acel contract. Că știm foarte bine că aici sunt și chestii juridice, în timp ce nu există finanțare și nici nu se vede. Eu în această interpelare am întrebat, care vor fi sursele? Vor fi surse din bugetul de stat, că nu apare pe nicăieri niciun ban. Vor fi fonduri europene, dar beneficiarul este municipiul Satu Mare. Și ați primit răspuns, domnule deputat? Trebuie să primesc răspuns și acest lucru se ia la modul serios. În 15 zile trebuie să am... Câte zile au trecut? Au trecut vreo 5 zile. 5 zile. Peste 10 zile veniți aici în studioul Informația TV și le spuneți sătmărenilor care este răspunsul. Ceea ce este comun... Domnule deputat, veniți podul, aici în studioul... Da, sigur. Ceea ce este comun între podul amplasament strada Ștrandului și podul care este o parte a centurii de ocolire a municipiului Satu Mare, este un singur punct comun este... Și anume aceia 2 milioane de lei, care sunt prevăzuți și pentru investiția care se numește varianta de ocolire a municipiului Satu Mare, care nu valorează 90 de milioane de lei, ci valorează 800 de milioane de lei. Deci vă dați seama care este raportul între banii alocați pentru această investiție
și care într-adevăr apare în bugetul de stat și a fost bugetat, a fost votat de toți parlamentarii, 2 milioane de lei, cum se raportează acești 2 milioane de lei la 800 de milioane de lei? Și mai este o foarte mare diferență. Deci nici măcar machete nu putem să facem din acești bani. Și din acest punct de vedere, și apreciez foarte mult punctul de vedere a doamnei Papici, nu trebuie să aruncăm aceste vorbe goale, trebuie să spunem populației foarte clar, dacă și în cazul în care toți factorii, începând de factorul local, de guvern, de finanțări europene, de proiecte, dacă o să reușim, atunci poate în nu știu când. Dar consider că, virgulă, cu acele declarații de presă și conferințe de presă neîntemeiate în care venim și arborăm o urtie că, doamne, da, am primit 2 milioane de lei, omul de rând nu știe. Pentru omul de rând, 2 milioane de lei, adică 20 de miliarde lei vechi, consideră că este o sumă destul de mare. Dar trebuie să spunem că nimeni nu a spus care este valoarea totală acestor investiții. Deci, repet, podul amplasament Sada Strandului, 90 de milioane și varianta de ocolire a municipiului Satu Mare, 800 de milioane de lei noi. Măcar să știm despre ce vorbim. Aș vrea doar atâta să spun, dacă, îmi cer scuze, doamna Papici, dacă tot aruncăm cu milioanele pe aici, să fie foarte răspicat. Motivul principal pentru care noi inițial am refuzat studiul de fezabilitate a fost prețul propus, estimat, al acestei investiții, care a fost inițial, ca să câștige licitația acea firmă, ca să facă documentația tehnică, a fost de 30 și ceva de milioane. La finalizare a ieșit 54 de milioane de euro, nu de lei, de euro. Când primăria a refuzat acel SF, s-au întors înapoi și au venit cu 18 milioane de euro. Asta este o dovadă crasă de nesătate a acelei firme, dar nu sunt multe firme care poate să facă SF-uri pentru un pod în România și poate să mai facă mai departe și proiecte tehnice. Deci vorbim de o sumă, nu vreau să mă contrazic cu domnul deputat, dar suma este chiar mai mare. Estimarea se reduce undeva în jur de vreo 25 de milioane de euro, deci este ușor mai mare, o sumă minimă pentru acel pod. Ca să fie foarte clar, 25 de milioane de euro înseamnă 100 și ceva de milioane de lei, 120 de milioane de lei. Deci să fie foarte clar tuturor despre ce vorbim. Cu 2 milioane să fim realiști. Cu 2 milioane cumpărăm pixuri. Realiști, pentru că a fost, de exemplu, un alt proiect care am lăsat noi acolo, proiectul în 2012, reabilitarea drumului Careiul. Știe toată lumea. Valoarea este undeva la 25 de milioane de lei și am reușit prin PNDL, domnul Dragnea a oferit municipiului Satu Mare 500 de mii de lei. Nu, și nici, eroare, nici, 325 de mii. Am intrat în bugetul primăriei. Asta am vrut, când a ajuns la bugetul primăriei, nu mai a fost 500, a fost 300 nu știu cât, dar vă dați seama care este raportul. Nici acolo nu ajunge nici pentru proiectul tehnic. Deci vorbim aici de niște chestii care... Așa, doar un pic, da. Obligatoriu, trebuie să fac o precizare. Diferența dintre cele două poduri este o diferență... Noi vorbim de podul Strandului, gata, nu alte poduri. Da, restul nu știm. Zicea că nu e decât ce au în comun cele două poduri, sunt cele 2 milioane alocate prin hotărâre de guvern. Din punct de vedere procedural, șoseaua de ocolire a trecut prin toate etapele licitației. Acolo studiul de fezabilitate există și știm cu toții că există de foarte mulți ani. Și aici s-a organizat procedura de licitație, au fost 11 ofertanți, unul dintre ei a fost declarat câștigător, iar deci 11 firme internaționale, cred toate, au venit și au spus, da, noi ne asumăm ca în termen de 36 de luni contra valorii de aproximativ 100, asta e termenul de execuție toate, a lucrării. Nu toate au fost internaționale. Nu știu, nu contează, am zis, mă rog, m-aș bucura chiar foarte tare să fie una națională și să-și ia subcontractanți toți, pe toți din Satu Mare, pentru că, de fapt, asta e marea infuzie de capital care ar veni în Satu Mare și de care ne-am bucurat cu toții. Lucrarea a fost licitată, câștigată, atribuită, iar acum e în perioada de rezolvare a contestațiilor. Dacă până în sfârșitul lui august, începutul lui septembrie, este termenul legal de soluționare a contestațiilor,
Dacă se termină cu bine, noi din păcate toți avem suficientă experiență de administrație ca să știm că poate să nu se termine cu bine și o contestație poate să ducă inclusiv până la reluarea procedurii de licitație și vorbim despre o lucrare foarte mare. Dar dacă se termină cu bine și se atribuie și se semnează contractul, contract care se poate semna doar în cazul în care sursa de finanțare există, pe de altă parte, câtă vreme a fost inițiată procedura. Va mai curge foarte multă apă pe Someș sunt până șanse, se va întâmpla. Vă rog să mă ascultați. Dacă nu avem bani, doamna Papiș, cine banii vine să facă? Banii nu vin de la, din Consiliul Local sau de la... Indiferent de unde banii vin. Banii vin din fonduri europene. Avem o șansă și domnul deputat știe foarte bine că banii alocați pe toată infrastructura permit câtă vreme ajungi la momentul de semnare de contracte. Trebuie să absorbim banii aceia, pentru că noi avem termen de cheltuire la sfârșitul anului. Da, vom vedea anului. Câte campanii veți mai face cu această temă. Podul. Scurtă. În 2012, la sfârșitul mandatului primului guvern Ponta, cu același prim-ministru, cu alți miniștri, dar cu același prim-ministru, am auzit și sunt convins că a fost adevărat aceeași chestiune. În aceeași situație am fost... Astăzi suntem 3 ani și ceva distanță, la o mică diferență, ca să ne fie 2 ani jumate. Știți care e diferența? Că s-a făcut licitația, dar ea putea fi demarată atunci. Nu putea, pentru că va putea fi că se... nu ne-a fost acceptat, ne-a fost fi introduse și atunci pe fonduri europene. Ne-a fost respins studiul de fezabilitate, fără studiul de fezabilitate nu intri în procedura de licitație. N-au fost făcute exproprieri și ne-a fost respins studiul de fezabilitate. Asta 2 ani jumate. Exproprierile n-au fost făcute nici. Haideți să lăsăm podurile că vom mai discuta în foarte multe emisiuni pe tema aceasta și important este să spunem lucrurilor. Curge foarte multă apă pe Someș până când vom avea al treilea pod peste Someș. Vă întrebam sau mă întrebam cum vor funcționa majoritățile în acest an preelectoral. Domnilor, știu că cel puțin la nivelul Consiliului Municipal Satu Mare, Consiliul Județean Satu Mare, aveți unele puncte pe care nu vă înțelegeți foarte bine, cum ar fi sănătatea, sportul și cultura. Ce probleme aveți? Cum veți depăși aceste probleme? Eu consider că sectorul de sănătate, cu toate că nu intră în atribuțiile sau, mă rog, spitalul nu este în subordinea Consiliului Local, dar este o tematică foarte importantă și pentru consilierii municipali. Ei, după părerea mea, acest sector și aș profita de prezența noului manager de la Spitalul Județean, din păcate, așa am observat, și nu numai eu, că în ultima perioadă s-a pierdut acel contact benefic care a fost între Consiliul Județean, adică Autoritatea Tutelară, sau, mă rog, Spitalul, dacă vreți, și Ministerul Sănătății, care a funcționat foarte bine în mandatul trecut. S-au obținut niște finanțări foarte mari, mă refer la ordinul de între... Mă rog, nu știu suma exactă, dintre 25 și 30 de milioane de lei care am reușit să obținem în principiu, sau în principal, actorii principali au fost cehii, domnul cehii și ministrul cehii Otilo, din care s-a făcut foarte multe. Ei, ar trebui recăpătat acest contact cu Ministerul Sănătății, pentru că așa cum nu putem să facem minuni din bugetele locale sau județene, nu se poate fără aportul guvernului să faci mari lucrări, așa cum degeaba vin și unii se agită ca spreiul că au făcut nu știu ce în ultimii 3 ani, că dacă vreți să facem un raport, atunci aș dori să fac eu. Deci este raportul între 30 de milioane și, mă rog, câteva sute de mii sau un milion jumate. Deci nu se poate face minuni numai din bugetul Consiliului Local sau din veniturile proprii a spitalului. Și asta va fi o provocare foarte mare, în care, bineînțeles, și Consiliul Local mai poate să ajute în ceea ce privește dotările, de exemplu. Trebuie să schimbăm. Trebuie, bine, acum vorbesc în ficțiune, cum ar trebui să funcționeze. Și vreau să vă spun un lucru foarte important, care va fi o foarte mare provocare pentru dumneavoastră, doamna Papici, că
Așa cum noi, fosta conducere, sau dacă vreți, UDMR, sau oricum să spunem, fostul guvern, mă rog, am reușit să reabilităm clădirile la UPU, la Spitalul de Boli Contagioase și așa mai departe, secția Tășnar, Negreș și așa mai departe. Acum, o foarte mare provocare va fi dacă veți putea, eu vă doresc foarte mare succes, dacă veți putea aduce un aport ca să se schimbă și mentalitatea, ca să nu aștepte oamenii, de exemplu, la UPU 3-4 ore, că este revoltător, este revoltător, că trebuie intervenții, trebuie telefoane ca să primească pe cineva care chiar ajunge la urgență. Deci sunt niște chestii, niște provocări sau o altă mare provocare care v-aș recomanda, dar sunt ferm convins că deja a studiat care sunt problemele. Care sunt raporturile între privați și public? De ce centrul de dializă se face numai la privat? De ce, de exemplu, hiperdia, CT-ul? Dializa cu 14 cronici dializați. De ce CT-ul hiperdia face și cu toate că a fost cumpărat aparat acum nu știu câți ani, nu prea funcționează la nivelul spitalului? Sunt și mai sunt zeci de probleme care trebuie, știm foarte bine de ce, și domnul Albu este de meserie doctor. Este de meserie doctor. Funcționează doar pentru cei internați, nu? Sunt 14 cronici și pe lângă aceasta, pentru că suntem spital județean de urgență, avem obligația să tratăm și inițierile și acuții. Da. Eu aș vrea să spun că m-a spus întrebarea la care nu v-a răspuns domnul deputat. Da, domnul deputat, majoritățile. Eu, că oricum o să încheiem emisiunea, eu aș vrea să vă spun că eu sper că, indiferent cum vor funcționa, să fiu mai demagog așa puțin, indiferent cum vor funcționa majoritățile, cred că vor funcționa în interesul celor care ne-au trimis acolo și într-un consiliu și în celălalt consiliu, și aș vrea să le urez colegilor mei de la UDMR să fie înțelepți în alegerea de care am vorbit noi la începutul emisiunii, aceea a viceprimarului, pentru că este un măr otrăvit pe care l-au primit în curte și sper că vor avea suficientă înțelepciune încât să o ia ca atare, să înțeleagă că dacă această promisiune... Atât aș vrea să spun că mi-am adus aminte de spus, nu știu dacă e bine să nu dau, totuși o spun, că cum a zis povestea cu sinceritatea. Începutul acestui mandat a debutat cu totul și cu totul altfel în ce privește relațiile cu UDMR și sunt convins că domnul deputat aici prezent, care atunci era coleg cu noi de Consiliu, știe acest lucru sau își aduce aminte acest lucru. Nu vreau să mă scuz, am făcut parte dintr-o alianță juridică, s-a numit USL. Am mai spus-o și altă dată și o spun și acum din punctul meu de vedere de tristă amintire, dar aș vrea să spun că întotdeauna nu am fost de acord, ați folosit și dumneavoastră exprimarea în această seară cu administrația românească, sigur, nominal așa este, au fost doar reprezentanți în afară de domnul Riedel. Nu cumva ați folosit-o dumneavoastră atunci când ați candidat USL? Au folosit-o alții. Au folosit-o alții și eu niciodată nu am dorit să fac această departajare, pentru că din punctul meu de vedere nu este corectă. Și nu mi-aș dori, eu am și marele avantaj că privesc un pic, deși după 27 de ani de stat în satul mare sunt ca de al casei, dar totuși nu sunt de aici și am copilărit, am trăit destul de mult în afara acestui județ, acestui oraș și am cu totul altă viziune despre relațiile pe care ar trebui să le aibă și pe care există în alte părți ale țării și există și la noi, numai să nu fie tulburate prea tare de lumea politică, între etnia maghiară, română, germană, etc. Da, domnule Iura, sună cam bombastic, dar să știți că ăsta e adevărul. Scurt, vă rog. Chiar dacă nu este o majoritate clar definită în Consiliul Local, consider că pentru fiecare proiect promovat, atâta timp cât va fi în sprijinul locuitorilor, se va găsi înțelegere de la toate partidele politice pentru votarea acestuia, motiv pentru care consider că și dacă aceste 11 luni care urmează poate vor fi un pic mai frământate, ținând cont că vine și campania electorală, Consiliul Local și Primăria își va continua activitatea în folosul cetățenilor. Am rămas singura care n-am... Majoritatea este dezideratul oricărui partid.
Interesul cetățeanului spune că e excepțional să n-aibă nimeni majoritate. Pentru că atunci totul este rezultat al unei negocieri și fiecare formațiune va negocia pentru cel pe care îi reprezintă. Dacă în condițiile acestea se reușește votarea unor proiecte de hotărâre cu uneori majoritate, nu majoritate, uneori unanimitate, înseamnă că au înțeles fiecare că trebuie să lase din al lor și trebuie să vină și să participe pentru ceea ce fac cu votul lor, pentru ceea ce se face pentru cetățeni. E foarte bine că nu există majoritate. Da, doamna Papici, domnule Iura, domnule Kereșkeni, domnule Albu, vă mulțumesc că ați răspuns invitației, vă așteptăm și cu alte ocazii. Nu uitați, domnul Kereșkeni, de promisiune, veniți să le spuneți sătmărenilor ce se întâmplă cu al treilea pot peste Someș. Răspunsul primului ministru. Vă prezint răspunsul primului ministru. Răspunsul primului ministru. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Rămâneți cu Informația TV. O seară și o noapte liniștită vă doresc.